Început halucinant de partidă pe Arena Națională, în derbiul FCSB Universitatea Craiova, era abia minutul 7 când omul criticat de Gigi Becali pentru ultimile evoluții, Olimpiu Moruțan, a inventat o bijuterie de șut de la 30 de metri și l-a executat pe Pilia Celi pentru 1-0. Două minute mai târziu, Ivan a ratat egalarea, iar FCSB a lovit repede prin Octavian Popescu, care a dus scorul la 2-0 cu un șut la colțul lung. Tănase a fost la un pas de gol, însă nu l-a putut învinge pe Pilia Celi din 6 metri și golul 3 a venit spre sfârșitul reprizei, în minutul 43, când după gafa de cascadorii râsului comisă de Bancu, favoritul patronului Cordea a tras perfect pentru 3-0 la pauză. După odihnă, Buimăceana Olteana a continuat, Colici a pierdut balonul la mijlocul terenului, Tănase a scăpat pe contraatac și Mateiu, disperat să-l blocheze, și-a înscris un autogol de toată frumusețea. Oaspeții au avut imediat o tresărire de orgoliu și Marcovici a marcat golul de onoare al științei după ce s-a distrat cu o apărare prea euforică. Până la final nu s-a mai întâmplat nimic și s-a încheiat FCSB Universitatea Craiova 4-1.